Ține îndurarea Lui, căci în viac ține îndurarea Lui. Dumnezeu e sfânt, Dumnezeu e bun, căci în viac ține îndurarea Lui. Dumnezeu e ține îndurarea Lui. Tatăl nostru care ești în cerul, venim în a Ta prezență și în seara aceasta, cu toți care suntem în locul acesta și chemăm numele Tău. Chemăm numele Tău, Iisuse, peste Biserica Ozana. Chemăm numele Tău peste copiii noștri. Chemăm numele Tău peste familiile, peste toți care suntem în seara aceasta. Primește lauda noastră, Te rugăm frumos. Venim în a Ta prezență cu toții să cântăm. Venim în a Ta prezență, tot să-ți cântăm un cântec de mărire și venim să ne închinăm. Mi-ai dat o viață nouă să putem să Te iubim. Venim cu mulțumire, o Doamne, Te iubim. Tu ești Tatăl creațiunii, Mielul sfânt ce-ai înviat, e singurul ce-ai biruit și mormântul ai lepădat. Tu pe toți ne-ai eliberat de la moarte și ne-ai dat libertatea să venim ca-n prezența Ta. Tu ești Tatăl, aleluia! Tu ești Tatăl creațiunii, Mielul sfânt ce-ai înviat, e singurul ce-ai biruit și mormântul ai lepădat. Tu pe toți ne-ai eliberat de la moarte și ne-ai dat libertatea să venim ca-n prezența Ta. We enter Your holy presence. Let's sing it in English as well. Enter Your holy presence together as we sing a song of sweet devotion and of worship to Your name. We dedicate ourselves now to ask for Your great grace to flood our minds and hearts as we lift our voices. As we lift our voices now, You are God of all creation, hallelujah, the only risen King. You're powerful in victory, ruling boldly on Your throne. We are free from all our sin because of Your great love, hallelujah. In faithfulness, You prove Your word and You bless us in our praise. The only risen King, You're powerful in victory, ruling boldly on Your throne. And we are free from all our sin because of Your great love. In faithfulness, You prove Your word and You bless us in our praise. Tu ești Mielul sfânt ce-ai înviat, e singurul ce-ai biruit și mormântul ai lepădat. Cu toții! Tu pe toți ne-ai eliberat de la moarte și ne-ai dat liber.
libertatea să venim, ca-n prezența ta să fim. Venim înaintea ta. Venim în a ta prezență, cu toți să-ți cântăm un cântec de mărire și venim să ne închinăm. Doamne, Tu ești, Doamne, Tu ești Dumnezeu și vei domni în veci. Întreg pământul este plin de slava ta. Mereu veghezi să împlinești cuvântul tău cel sfânt. Prin dragoste ne conduci iar vieții drum. Cu toții să fii înălțat, să fii înălțat. Doamne, Tu ești, Doamne, Tu ești Dumnezeu și vei domni în veci. Întreg pământul este plin de slava Ta. Aleluia, ești Creator, ești Creator desăvârșit, dreptatea Ta o vedem, aleluia, cum se împlinește zi de zi. Tu în ce-ai promis să fii înălțat, să fii înălțat, să fii înălțat, Domn al dragostei, Împărat, să fii înălțat, cu toții, să fii înălțat, Domn al dragostei. Just the voices, I exalt Thee, I exalt Thee, I exalt Thee, I exalt Thee, oh Lord, I exalt Thee. Yes, I do, I exalt Thee, I exalt Thee, I exalt Thee, oh Lord. One more time, I exalt Thee. I exalt Thee. Lift your hands with me, I exalt You. I exalt Thee. I exalt Thee, oh Lord. I exalt You. I exalt Thee. Yes, I do. I exalt Thee. I exalt Thee, O Lord. Și numai vocile și limba română. Să fii înălțat, să fii înălțat, Domn al dragostei, Împărat. Toți dragii mei, să înălțăm pe Dumnezeu nostru. Glorie ție, Iisuse. Înălțăm numele Tău, aleluia, play the chorus again. Glorie, glorie, glorie. Avem nevoie de atingerea Ta și în seara aceasta, Iisuse, îți mulțumim. Că Tu ești cu noi, aleluia, Tu te atingi de noi fiecare seară, aleluia. Thank you.
Dragii mei, haideți să cântăm corul cântării și după aia fratele Adi, dacă poate să se roage. Vrem să cântăm numai corul odată, numai cu vocile și să rămânem în starea aceasta de laudă în seara aceasta. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să-mi genunchez la tronul său. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda, frate Adi. Atotputernic Dumnezeul nostru, Sfânt și adevărat, în Tine este viața noastră, în Tine este speranța și credința noastră, Doamne. Am venit și în după masa acestei zile înaintea măreției Tale, Doamne. Aleluia, ce mare ești! Pentru că am văzut că de multe ori și de fiecare dată atunci când venim înaintea Ta cu sinceritate și dornici să auzim glasul Tău, Tu vorbești. Aleluia! Dornici să-Ți auzim vocea. Tu nu Te faci aștepta, Doamne, și întotdeauna răspunzi chemărilor noastre. Întotdeauna atingi inimile noastre și mințile noastre prin cuvântul Tău, Doamne. Dar auzind și înțelegând cuvântul Tău, Doamne, nu le lăsa să rămânem acolo. Până mai mult decât atât, Doamne, împlinitor ai acestui cuvânt pe care îl înțelegem și îl pricepem. Am auzit că ai vorbit în inimile noastre în dimineața aceasta, că ești aproape. Ești la ușă. Gata să-Ți arăți slava. Amen, aleluia. Gata să Te faci de cunoscut lumii care Te-a lăsat, Doamne. Ajută-ne pe noi, care încă mai auzim glasul Tău, să fim gata. Noi și copiii noștri, Doamne, noi și părinții noștri, Doamne, să Te așteptăm pe Tine. În vremea aceasta, Doamne, când toate lucrurile, Doamne, parcă sunt cu șulțul în jos, Doamne, Tu încă ne mai vorbești, încă ne mai spui că ești aproape, Doamne. Fă acest cuvânt să luăm în inimile noastre, Doamne, și să fim gata să ne pregătim mintea și inima pentru Tine, Doamne. Venirea Ta, Iisuse, aleluia, glorie Ție! Vorbește în mod deosebit, Te rugăm copiilor noștri în vremea aceasta. Amen, Isaac, pentru Isaac și Josh, și Lowe, și David, și Ruth, Iisuse, mă rog. Doamne, știm că pentru fiecare generație ai un cuvânt. Yes! Pentru fiecare generație știi să vorbești, Doamne. Ai vorbit părinților noștri, ai vorbit bunicilor noștri, ne-ai vorbit nouă. Și bunicii și străbunicilor și nouă. Și știu că ai o modalitate prin care să vorbești copiilor noștri, să te înțeleagă, să te priceapă, Doamne, să-și întoarcă inima spre Tine. Atinge în mod deosebit în vremea aceasta, Doamne, când răul este la orice pas. Credința noastră este în Tine. Credința noastră este în Tine că nu îi vei lăsa. Îi încredințăm în brațul Tău, Iisus, îi încredințăm în mâna Ta. De acolo nu-i poate să smulgă nimeni. Îți mulțumim în mod deosebit, Doamne. În Tine avem tăria să ne ridicăm ori de câte ori suntem jos și slab. Prin Tine avem tăria să ne ridicăm din nou în puterea prezenței Tale, Doamne. În fața unui Dumnezeu care a creat cerurile și pământul, stăm și în seara aceasta. Aleluia. Cu inima plină de nădejde și de speranță că Te vom vedea pe norii cerului. Și în vremea și în timpul acesta, Doamne, și în timpul acela, noi și copiii noștri vom fi gata.
Lucrează în noi, Doamne, o lucrare de slavă și de măreție, Doamne. Ajută-ne în orice timp și în orice vreme, de acum și până vei veni pe norii cerului. Să proclamăm numele Tău, care este mare și măreț și minunat. Să onorăm acest nume care ne-a dat viață. Acest Iisus Hristos care a murit și a înviat pentru noi. Să onorăm acest nume de copii ai Tăi, Dumnezeule. Dă-ne minte aceasta înțeleaptă, Doamne, prin care să alegem, Doamne, ce este bine în viața noastră. Să alegem viața și păcatul, să-l aruncăm în viața noastră, Doamne. Lasă prezența Duhului Tău cel Sfânt peste noi. Să ne vorbească, să ne arate ce este bine și ce este rău. Și noi să ascultăm în smerenie și să împlinim ceea ce Tu vrei, Doamne, în viețile noastre. Fie numele Tău slăvit, Tatăl nostru, Iisus Hristos și puterea Duhului Sfânt de acum și până în veci de veci. Amin. Jos la picioarele stau adânc plecat în prezența Ta. Sunt în genunchiat, sunt în genunchiat. Jos la picioare, jos la picioarele stau adânc plecat în prezența Ta. Sunt în genunchiat, sunt în genunchiat. Cu toții, nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul Tău. Copleșit de uimire, copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a Te lăuda. Nu-i chemare, aleluia! Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul Său. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a Te lăuda. Jos încă o dată, jos la picioarele stau adânc plecat în prezența Ta. Sunt în genunchiat, sunt în genunchiat. Cu toții, nu-i chemare, nu-i chemare mai mare, nu-i aleluia, doare decât să îngenunchez la tronul Său. Copleșit, copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a Te lăuda. Numai vocile, nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul Său. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a Te lăuda. Eu trăiesc doar pentru a Te lăuda. Eu trăiesc doar pentru a Te lăuda. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim. Father in heaven, we thank You right now for this time that we had in worship.
We thank you that the song says that there is nothing more beautiful than being in your presence. There is nothing more beautiful, Father, than being in your presence at your throne of glory, worshiping your Son, Jesus Christ, Father. That's what we're here to do, and that's what we've done, and we thank you for that. Hallelujah. There is no greater calling, the song says. There's no greater calling, there's no greater honor than us to worship you, Jesus, as we do right now. We ask, Jesus, that you would receive our praise this evening. We ask, Father, that you would receive us just as we are. It's evening, Father, and we ask that you would receive the evening sacrifice. Let it be a beautiful and sweet-smelling aroma for you, Father. Let our hearts, Father, be connected with you, and let our voices truly honor you, God and Creator. Father in heaven, we pray one more time for next Sunday, the 19th. We have time, Father, now to tell others about the wonderful time that we plan to have in the Holy Spirit next Sunday. We pray for your blessing and for your guidance, Father. We pray that you would touch the hearts of the neighbors, that you would touch the hearts of our friends, that you would touch the hearts of those who we've invited, that they would come to Hosanna Christian Church, and that they would find you, Jesus, that they would find you, just as it says in the Bible, that they would fall prostrate before you and say that God truly is in your presence. Father, we thank you for Hosanna Christian Church. We thank you for this time. And we ask again that you would receive our praise. In the name of Jesus, we thank you. In Jesus' name. Nui ke mare mai mare, nui altă onoare decât să îngenunchezi la tronul tău. Copleșit, copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Eu trăiesc pentru tine. Eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Amen. Praise the Lord. Brothers and sisters, you may be seated. We say welcome to Hosanna Christian Church. Worship team, thank you. Sister Lucia, Brother Adi. Children, come up. It's your turn for the verses from this morning. Brother Josh, if you can come down as well.